Da, Ade, ia spune. Ade, Adelina, ia spune, hai la mine. Hai mine. Hai mine. Mai o dată. Hai mine. Mai tare. Hai mine. 1, Unu. 2. Ce-ai găsit? Și tu? Așa. Trec-o pe Avi. Ebi. Tare. Ebi. Greti. Ebi. Tare. Ebi. No, ce faci tu acolo, mizerie? Tata, Tata. mama, Mama. Aniu, Zoli, Apu, Zoli, Sori. Apu, Apo. Aniu, Anu. Buni, Unu. Bunu, Unu. mami. Ica, mami mea, Na bobo. Nu. Murit? Mi-a murit. Adi, mami mea, Mamia. mamiții. Pitu. Unde-i Bitu? Aici pitu. Nu, acolo -i. Oton. It. Acolo -i. Dar la baba unde ai? Întreabă pe Avi ce Acolo faci. -i? Nu te baci. Eu ce-ai? Dar Ce-i ce face? acolo? Ce face Eviții? Ei, ce face? Ați face? Video Ce face Evo? la baba. Bobo. Face fotografie la baba. Ea întreabă când Tu. vii La mine. Mine. Așa. Lasă că merg. Bine? Nani. Nani. Na, ce ce-ai? Așa. Ce aici? Nani, bobo. Alo, talu. Nani. Gata, nani. Ce aici? Ce e Mările. acolo? Ce-i? Nici ce-i? Pepe. Unde-i degețelul tău? Aici. Da, Acolo. da părul. Unde-i părul? Ochii, Pui pe ea, că e păr bogat, frumos și mare. nasul, gurița, urechea, mânuța, piciorul. Oi, bebe. Bau. Ni. O pica jos. Gata. Unde-i piciorul? Dacă ce pișurașe grosuțe avem noi. Gata. Na bobo. Ne-am chelat bobo. Ia spune la Avi, dă-mi Tom. pusic, Pilot. pusic. Pilot. Pupă și tu așa. Și așa, Ade, așa. Și la mine. Un pupic. E pizza. Bicicleta. Bița. Una. Și aia. Numai unul e rău, că n-are aer ea.